Bine v-am găsit la nou joculeț. Ce am făcut? Pe raft ne dă un de povestea. E o poveste că Ion se prăbușește și cădem pe o băiată. Sper să nu cade pe ea. Mai ales. E destul de mare. Aici. Uite acolo. Știu să joc, eu sunt profesional game player. Tu îmi dai să mă uit pe acolo, uite-te acolo. Uite-te acolo. Na. Ok. Și dacă mai vreți episoade, trebuie doar să dați un like și să... Unde să o punem? Uite acolo. Uite acolo. Nu. Vreau să mai extind mai mult. Uite aici. Ăla. Ok. Ghiozdan un peștișor. Quest complete. Ok. Cum level up? What? Și asta e de up, ca să știți. Știu unde să o pun. Ok? Și dacă mai vreți episoade, trebuie doar să dați un like. Oh. Uite! What? Când am luat câteva chestii, tu acum am spus să le iau pe alături, pe la mai multe. Și dacă mai vreți episoade, mai trebuie doar să dați un like și să vă abonați. Cum de nu pot să dau atât de departe? Aici, ajutor. Yes. Professional game. Raft. Thank. Și dacă mai vreți episoade, trebuie decât să dați un like și să vă abonați. Ok, să-i mai dăm la o sticlă. Facem pe văr. Ok, hai să-i dăm drumul. Survival. Redemption. Asta vă stau, uite aici. Ok. Ce mutanți. Dar de ce?
De ce trebuie să merg până acolo? Nu trebuie. Du-te. Asta cu asta o să facem pești la grătărie. Hai să punem lângă pescuitul ca să... Nu aici. Știu unde să o pun. Uite aici. Uite aici. Perfect. Ce prost am dat. Bun, și dacă mai vreți episoade, trebuie să dați un like și să vă abonați. Și Raft e un joc. Suntem în a doua zi, dacă vedeți. Și o să încercăm să ajungem până în ziua 100. O să joc o grămadă off-camera. Ca să nu vă plictisiți. Voi știți. Și vom vedea ce se mai întâmplă mai încolo, dar hai să mai jucăm un pic. Și rechinul ăla, stupid, Sanea. În jocul ăsta există curent. Barca pleacă, apoi greu să o știu. Dacă nu pot... Imediat suntem în ziua 3. Nivelul 4 și la level 10 ne așteaptă ceva. La nu-mi pasă de pește sau de ce îmi pasă XP. Nu mai am spațiu. Ce am în inventar? Drop. Du-te încolo. Mai trebuie ceva de construit. Construim un chest, mi-ar fi. Dar dacă aș avea chest. Gata. Avem tot ce ne trebuie. Chest. Uite, aici fast. Acolo. Mami, cam cald. Apare acolo jos. Ok. Și hai să... Imediat luăm tot. Spunem chestii care nu ne trebuie. Că doar le-am bateriile astea. Asta. Nu pasă de aranjare. Măcar că le-am pus.
Nope. Trebuie... Imediat! Du-te încolo de rechin! Morți! Șu! Să mori! Nu mai vreau să te mai văd. Să bem niște apă. Șu! L-am prins. Știu. M-am prins. Astea trebuie să omor un crab și să-mi dea noroc. Știu unde trebuie să prind. Asta e la undiță, asta e cu undiță, asta e cu undiță să brădesc chestia. De prins pește. Tot ce mă nervează e chestia asta. Ce e asta? Ce e asta? Ok. Scuzați-mi. Să mai iau niște lemn. Patru, 3, 2, 1. Pește l-am prins. 3, 2, 1. Pip! Uitați-vă aici. Cât lemn am luat? Lemn am luat. Bun, și cam atât a fost cu acest episod. Pa, pa. Pa, pa. Pa, pa.